Bine te-am regăsit, Nicoleta. Bună, unde Nicoleta. Mergem astăzi? Merg la un eveniment pentru o revistă, unde am avut dress code-ul Modern Geisha. Și am Modern zis Geisha. Să păstrez niște mici elemente din, din lucrurile geișelor, dar bineînțeles aduse în ziua de astăzi. Și adaptate personalității tale, bineînțeles. Exact. Mm-hmm, perfect, bun. Hai să vedem ce spun fetele în primul rând despre ținută. Madalina, ai ceva azi cu mine, că o să-mi iau iar de pe tine. Iar. Ești foarte aproape aici de mine, Madalina, da. De-aia. Îmi transmiți energetic cum că vrei să vorbești. Da, ce să zic, ai ceva din portul geișelor și așa mai departe. Nu-mi place geanta în sine. Se potrivește, se pupă ca nuanță cu, cu compleul acesta ce ai. Am îmi luat-o place ca mai... să țin în ea. Știi cum la evenimente primești de obicei reviste, chestii, pungi. Și ca să nu plec cu punga după mine, am zis să folosesc geanta să... Am înțeles, deci ai așteptări destul de mari dacă ai luat geanta atât de mare. Aia zic. Îmi place materialul din care este făcut acest costum. Nu prea sunt fan acești clăpari care tot repeți. Adică mi se mie pare că ai putea să plac, iei ceva, adică altceva mai. Mulțumesc tare mult! Hai să ascultăm părerea juraților, Nicoleta, în fața lor. Pot vedea o zonă asiatică în tine, nu a unei geișe moderne. E adevărat că sabotul, sandaua, funcționează cu ideea de geișă. Atunci ar fi trebuit să funcționeze și acel pas foarte mărunt de japoneză, da? Și atunci expresia corporală ar fi fost alta. Aș fi vrut să punctez, am făcut-o foarte târziu la Anda Adam, dar o să o fac aici cu tine. Atunci când aveți o anumită fizionomie corporală și voi vă îngropați adăugând un corset peste, oferindu-vă mult mai mult volum, mă face să vă caut, așa cum îi spuneam și ei, toate unghiurile. Și să știi că cel mai și cel mai bun unghi, deși acolo este un jnur care închide corsetul, era cel de la spate. Ți-a oferit foarte mult, foarte, foarte mult volum, Nicoleta, și mi-este foarte greu. Nici nu mai înțeleg de ce ai mai simțit nevoia de a lua și geanta când ai atâtea lucruri. Ce-mi place la ținuta pe care tu o porți în seara aceasta este cromatică. Are o anume eleganță, o anume finețe. Dar în afară de cromatică nu pot să spun că mă convinge deloc tipul de structură pe care tu ai ales o porți. Trebuie să te uiți tu singură când te duci în cabină. Trebuie să te uiți la ce se întâmplă aici, la ce se întâmplă aici, la cum vine materialul, la ce se întâmplă la spate și așa mai departe. Cred că m-am mai mișcat și o aranjasem. Tot ansamblul. E prea albă treaba aia așa care te înfășoară, care ar trebui să fie un corset. E, nu-și face rolul de corset. Își face rolul de... Parcă e așa un scutec uriaș pe care l-ai învârtit în jurul tău. Este un design care nu cred că e prea fericit făcut din start, dacă mă întreb pe mine. Adică... Una dintre replicile preferate din Twin Peaks, mi se pare că îi spune Bobby Briggs Normei, nu știu, la double R, I'll see you in my dreams. Pare rău, Nicoleta, vorbește cu cei de acasă. Se pare că ținuta mea de astăzi nu a fost pe placul juraților, dar încă... Știu că pot să mă bazez pe voi și pe susținerea voastră și vă mulțumesc pentru asta și... Vă rog să mă votați cu indicativ 4 la 1206. Mulțumesc tare mult! Te pune... Explică-mi de ce ai distrus păpușile astea? Dar nu le-am distrus! A patra săptămână! A patra, bă, băiatule! Băi, tu mai ții minte că ai de sezonul trecut că vedeau gala finală? Da, cum dar așa te-a văd! Băi, nu mai voi nici acum! Pa, văd! Stai, mă, ca să țip și eu ca voi! N-ar rămâne nimic că eu mă pricep, dați-mi încoace că eu... Dă-le cu amărâs! Că mă pricep! Nu că asta avea o tijă, spirare, le-a rupt tijă! Ia vezi, rău, mă pricep sau nu? Și adică băi, a făcut-o Timi! Da, mă, care tija aia metalică pe care le-a făcut!
iată capul. Nu iată capul. Dacă strigi iarăși să mor eu. E vraja mea. Are o tijă metalică. Băi, e vraja mea murit. Le-a reparat pe mult o TV. Rămâna aici, nebună, uite-o. Dacă tragi asta în jos, nu mai stă capul.